canalul meu. Aici e ajutorul meu, Sasha. El te va ajuta să facem un mix slime azi. Deci să începem. O să-i dăm drumul lui Sasha să vedem ce șampon va alege. Pe amândouă! Le-a ales pe amândouă, acum o să le punem pe amândouă. Prima dată o să-mi pun asta. Nu o să pun mult pentru că e șamponul meu de păr. Ok, să trecem la următor. Hai Sasha, deci alege! Aici! Aici! Hai, alege! Alege! Uite, aici, alege ceva dintre ele. Nu, aici! Deci a ales șamponul ăsta de la Farmec. Vrea să ia și pasta. Nu merge așa de bine. Zic acum, hai, du-te! Hai, du-te și mănâncă! Bine că ai luat ăla. Are șamponul negru, al tatăl meu. Atâta. Și ultimile două ingrediente. Hai, alege. Bravo, atâta doar. Ales felii. Ok? E de ajuns. Să începem să le amestecăm. A ieșit un gri deschis. Acum vom pune un pic de lipici ca să se activeze. I think it's fail. Vom pune glicerina. Nu știu dacă o să iese slime-ul ăsta. Puteți vedea, se formează, uitați, chiar nu e fail. Încercați și voi acasă. Dacă aveți câine, ca mine așa. Slime-ul s-a format. Hai să vedem dacă face bule. Ok. Îl luăm după castron și să-l punem pe masă să-l modelăm. Slime-ul este reușit 100%, puteți și voi să încercați cu șampoane, cu geluri de duș, tot ce aveți prin casă. Și ne vom vedea la un alt videoclip. Pa, pa!